Bună dimineața! Ne aflăm pe magnifica pistă de bicicletă care începe de la ieșirea din Arad, din Vladimirescu, și care nu duce până la Lipova. Da? Noi vom încerca să mergem până la Lipova, urmând aceste piste de biciclete trunchiate, realizări fabuloase ale infrastructurii cicloturistice de la noi. Nu sunt peisaje magnifice, dar ar putea fi o posibilitate de mobilitate urbană ecologică. Să pornim așadar și să vedem care este experiența. Cât de dificil va fi să ne strecurăm prin traficul acesta infernal, acolo unde pista de biciclete se va termina. Pista asta are vreo 10 ani de zile. Și în bună tradiție locală e făcută din pavele. Dar așa cum e denivelată cu gropi, te ferește de traficul de pe șosea. Aici, în partea stângă, se găsesc niște coline misterioase. Nu se știe ce este îngropat în ele. Și se pare că denumirea maghiară a satului Glogovăț vine de la aceste coline. Și ajungi la capătul localității Cicir. Gata, pista de bicicletă se termină, lăsându-ne pradă traficului. Deci vom încerca să mergem pe aici, pe lângă gard, să vedem dacă nu-i namol. Vara se poate merge liniștit. Acum nu știm. Deci această pistă de bicicletă trunchiată care nu duce la Lipova. Ca norocul că nu e atâta nămol. Deci tot pe marginea drumului, să vedem cât putem mere. Traficul încă, însă, este destul de aglomerat, inclusiv camioane. Din păcate, drumul lateral este impracticabil în perioada aceasta, așa că ne vom strecura pe marginea drumului. Da, pe acolo trebuia să fi mers, dar sunt bălți și nămol. Da, aventura până la Lipova nu e una cicloturistică de relaxare,
Lipsește viziunea de ansamblu a arhitecților acestor piste de biciclete. Ar trebui să le luăm un elicopter ca să aibă și ei un helicopter view. Sâmbăteni, un sat prin care mașinile circulă ca celulele roșii prin venele corpului. Deci ar fi un drum pe acolo, dar pentru cei care vin pe partea asta dinspre Arad, nu prea există trecere de pietoni și este destul de delicat să traversezi drumul acesta. Așa că continuăm să ne înghesuim aici pe marginea drumului. Situația devine și mai delicată aici pentru că nu mai este deloc spațiu pe marginea drumului și așa deodată după ce te-ai încălecat cu roțile mașinilor prin sat și abia ai supraviețuit, acum apare o pistă de bicicletă nou-nouță. Again. Asta cred că a fost făcută anul trecut, 2025. Perfect. Și de data asta este făcută cu asfalt. După ce ai supraviețuit traficului, pe zonele unde nu este pistă, e o adevărată plăcere să pedalezi pe aceste construcții. Și ajungem astfel și la monumentul ostașului român de la Păuliș, unul din obiectivele potențiale de pe acest traseu. Aici, pe dealurile astea, se băgaseră nemții niște vii, povestea un veteran de război, bunic de pe la noi de prin sat, și ca să-i scoată de acolo s-au dus pe furiș noaptea și un capitan a condus atacul ăsta, a scos sabia și cu sabia și cu baionetele i-au scos din viile alea în care își făcuseră tranșee și se baricadaseră. Vom urca așadar pe spațiu verde ca să mergem să vizităm monumentul.
N-am fost niciodată atât de aproape de el. Am trecut pe aici de multe ori cu mașina, dar niciodată nu am oprit. Deci 14-21 septembrie 1944, ostașii și ofițerii detașamentului Păuliș. Cred că erau ceva elevi. Pista asta chiar e faină. Ar fi fost și mai frumos dacă ar fi fost așa de la Arad până aici. Dar na, să sperăm că în viitorul foarte îndepărtat se va și face. Acum să vedem cum abordează pista intrarea în sat și satul Păuliș. Se termină pista așa foarte frumos. Da, aici. Frumoasă trecere. Acum cofetarii care au făcut joncțiunea cu șoseaua, nu știu cum au realizat asta. Și din nou în trafic. Acolo-i trotuar, nu putem mere pentru că luăm 800 de lei amendă. Așa că ne băgăm pe aici pe marginea drumului. Până la Lipova va fi tot așa. Parcă traficul e puțin mai scăzut în intensitate. Și o altă biserică în stil baroc, din cele construite la sfârșitul secolului XVIII, începutul secolului XIX. Surpriză plăcută în Barațca, un trotuar mai lat care permite mersul cu bicicleta. Sper să nu găsesc pe cineva care să-mi dea amendă. Hop. Da. Interesant. Să termină aici în șanț. Ok. Se presupune că nu era pentru biciclete. Aici e Valea Cladovei. Este un traseu interesant după ce ai supraviețuit traficului. Lap 7, 1444. Și am ajuns așadar la Lipova. De fapt, mai precis, suntem în Radna. Uite, așadar, se întrevede
mănăstirea a fost renovată în 2016, de arată așa bine. Și aici se încheie turul cicloturistic de astăzi, de la Arad la Lipova, la Mănăstirea Radna, pe piste întrerupte de bicicletă. Sperăm ca într-un viitor nu atât de foarte îndepărtat să putem veni în siguranță aici și să vizităm atât mănăstirea cât și orașul, care și el are câteva mici nestemate, mai prăfuite, dar care ar oferi o destinație de ieșire pe sfârșit de săptămână însorit ca acesta. La revedere!